Cea mai titrată antrenoare de gimnastică din lume, Mariana Vitan. Cel mai titrat antrenor de gimnastică din lume, Octavian Belu. Gimnasta care a adus ultima notă de 10 la Jocurile Olimpice pentru România, Lavinia Miloșovici. O altă fată de aur a gimnasticii românești, Simona Amânar. Rămâne în inimile noastre campioana olimpică de la Sydney, Andreea Răducan. O ținută de invidiat, mereu, Maria Olaru. A dominat Jocurile Olimpice de la Atena, Cătălina Ponor, triplă campioană, medaliată cu aur. Ne-a adus cele mai recente medalii din gimnastica feminină românească, Sandra Izbașa. Gimnastica, am spus, a fost reinventată de Nadia Comăneci. Prima notă de 10 a Nadiei le-a adus pe aceste fete alături de noi, pentru că a motivat generații întregi de campioane. În victoria, în 10-le Nadiei, ne-am regăsit cu toții ca nație. Primul 10 din istoria gimnasticii, Nadia Comăneci. Așa a început totul. În gimnastică, perfecțiunea are un nume, Nadia. Povestea ei nu are sfârșit. Ce puritate impresionantă în privire și în atitudine. Publicul oftează la fiecare element de mare dificultate al Nadiei Comăneci. Auziți cum vibrează sala. Și Nadia iese și stă. Foarte bună aterizarea. Excepțional exercițiul Nadiei Comăneci. Parcă niciodată inimile noastre nu au vibrat cu atâta emoție ca în fața acestei prodigioase demonstrații de artă a unei fetițe de 14 ani. A 5-a notă de 10 pentru Nadia Comăneci la Montreal. Această fetiță de 14 ani și jumătate, cu nervi de oțel, micuță, foarte iute, energică și cu o putere colosală de a-și controla nervii, va urca acum pe treapta celui mai înalt podium olimpic de la Montreal. Bravo, Nadia! Nadia era is never finished. The era of Nadia will be eternal. Nadia will always be remembered as the #1 gymnast in the world. She was the first one who in Montreal obtained all these pens. And this is something that will never disappear in the mind of the people. Bun, e clar că noi nu am prezentat sporturile astea chiar întâmplător, pentru că vorbim acum despre un sport care a depășit cumva orice arenă în care s-a petrecut. Vorbim despre un sport care a făcut atât de mult bine României, încât se confundă poate cu brandul de țară. Un sport în care România a excelat încă de pe vremea când, din punct de vedere tehnic, nu se puteau afișa notele pe care fetele noastre le câștigau. Un sport de la care avem atât de multe pretenții, încât uimirea este invers atunci când nu ne întoarcem cu foarte multe medalii la gâtul membrelor lotului olimpic. Eu nu mai zic nimic, îți predau ție ștafeta acum, Alina, pentru că urmează regina sportului românesc, gimnastica. Sunt alături de noi oameni care au schimbat istoria nu doar a sportului românesc, ci și a celui mondial. Sunt aici fete care au adus atâta glorie țării, antrenori care sunt cei mai titrați în gimnastică în lume, un podium unic, un moment irepetabil în istoria sportului, momentul Sydney 2000, prin cele 3 fete. Avem Andreea Răducan, Simona Amânar și Maria Olaru. Avem prima notă de 10 din istoria olimpică a gimnasticii, Nadia Comăneci, dar și ultima, Lavinia Miloșovici. Și dacă am vorbit de trecut, avem și prezent și cu siguranță și viitor. Triplă campioană olimpică din Constanța, Cătălina Ponor și Sandra Izbașa. Și ca să începem, domnule Belu, așa, cronologic, întâi a fost Nadia. Cu ea s-a reinventat gimnastica la nivel mondial și cred că e cazul să vedem ceea ce ne-a transmis Nadia pentru acest moment. În primul rând, la mulți ani TVR, la mulți ani cu emisiuni frumoase și de succes, în care să aduceți în casele oamenilor bucurii și speranță. Și mulțumesc că îmi faceți deosebită bucurie și onoare de a mă include în momentele frumoase ale istoriei TVR.
vă transmit un zâmbet pentru cei 55 de ani pe care îi împliniți. În clipele acelea de la Montreal, nu mă gândeam că acea notă de 10 înseamnă istorie, că acea olimpiadă înseamnă un punct de referință în gimnastica mondială și cu atât mai puțin că eu voi deveni un etalon al performanței în sport. Am înțeles toate acestea după mai mult timp și tocmai de aceea îmi propun ca și astăzi să mă mențin la același nivel în proiectele în care mă implic. Televiziunea română a scris istorie, a fost alături de români în anii grei din perioada comunistă, a reușit să aducă puțină veselie în case, a sprijinit activ schimbarea regimului și rămâne un prieten în casele românilor și acum. Este o onoare pentru mine că tinerii de astăzi, nu doar părinții lor, să privească la momentul Montreal și la mine ca la un model demn de urmat. Știu că acest lucru implică o mare responsabilitate, mai ales că sunt mulți copii care își doresc să atingă aceeași performanță și nu doar în gimnastică. Mă bucur când văd copii ambițioși care în timpul liber se dedică unei activități sportive, deoarece sportul este o activitate foarte importantă în viața unui copil. Oamenii care au lucrat și lucrează în televiziunea română sunt și ei modele și acești oameni m-au ajutat să fiu ceea ce sunt astăzi și le mulțumesc. Iar cu ocazia sărbătorilor de iarnă, le doresc tuturor multă sănătate și momente unice, pline de căldură și veselie alături de toți cei dragi. La mulți ani TVR, la mulți ani România și sărbători fericite! Da, în primul rând aș vrea să spun și eu tuturor bună seara și cred că dacă am început cu Nadia și ne-am oprit la Milo legând gimnastica de notele de 10, ar fi păcat să le uităm și pe celelalte care au luat și ele la momentul respectiv nota 10 și pe cele care nu mai au 10, dar au niște evoluții pe care noi le considerăm de nota 10. Milo, într-adevăr, a avut o premoniție și cu atât mai mult aș vrea să amintesc faptul că a avut și premoniția că va rata la bârnă. Ea nu știu dacă își mai aduce aminte, dar probabil această situație în care ea în realitate a fost în timpul competiției, a ambiționat-o, chiar discutam urcând pe acest podium și și-a adus aminte de un lucru, poate un amănunt, un detaliu pe care mulți nu știu. Noi discutam după ratarea la bârnă de filmul Rocky, iar eu îi explicam cum se poate trece de la o contraperformanță, cine își mai aduce filmul aminte, la un succes extraordinar. A făcut un sol extraordinar. Combinațiile pe care le-a făcut atunci și astăzi impresionează pe cei care sunt curioși. Aș fi curios să-l revăd și cred că și ea va trăi aceleași momente la cea mai înaltă tensiune. Haideți să vedem pe Lavinia Miloșovici, momentul Barcelona 1992. Lavinia Miloșovici a entuziasmat realmente sala. Bravo, Lavinia! 10! 10! Bravo, Lavinia! Bravo, Octavian Pelu! Bravo ai noștri! Bravo, fetelor! Extraordinar! 10, Lavinia Miloșovici!
Și era pentru mai frumoasă gimnastica atunci, era mai frumoasă, dar vreau să vă spun că poate este o senzație specială astă seară, o simt și acum pe Lavinia pe umerii mei și cred că va rămâne acolo cât timp vom avea, să spunem, relația aceasta frumoasă și cred că fiecare dintre noi a dat tot ce a avut mai bun, dar ea a fost regina balului și merită toate aplauzele. Octavian Belu mi-a mărturisit că el a suferit o operație, vine succes, regulă, dar din cauza acelor multe gimnaste pe care le-a ridicat pe umeri. E sigur că e un banc, pentru că de fapt era vorba de antrenament, dar iată că a fost mereu pus în situația de a ridica medaliate și sportive notate cu 10. Și la Londra pe cineva pe sperăm. Milo, te va urmări toată viața acest sol de la Barcelona? E momentul carierei tale? Cred că da, toată viața, și mi-aduc aminte cu foarte mare plăcere. Și aici, la solul care l-am făcut, am terminat acrobatica, ultima linie, și am zis că am făcut un sol foarte bun și după ce am terminat exercițiul, eu terminasem puțin după muzică. Și am zis, am dat-o puțin cam în bară. Nu știu dacă s-a auzit, dar în sală nu s-a auzit pentru că erau aplauzele foarte mari și... Cum să o dai, Milo, în bară? Ai luat 10? Am luat 10, numai aia am simțit atunci. Eu am crezut că s-a auzit, dar de fapt nu s-a auzit. Am terminat exercițiul după muzică. Această echipă a câștigat 5 campionate mondiale consecutiv. Performanțele au venit pe bandă rulantă, pentru că după momentul Milo a fost momentul 96, când poate puțină lume știe că la Atlanta au fost 3 românce pe podium la individual. A fost un semn pentru ceea ce urma să se întâmple în 2000. Semnul că se formau echipe, că nucleul era puternic. A venit momentul 2000. Unic și irepetabil, pentru că s-au schimbat regulamentele și așa ceva nu se va mai putea vedea niciodată. În transmisiune directă la noi la TVR, Andreea Răducan, Simona Amânar și Maria Olaru au realizat un podium de vis, un podium pe care vreau să-l revedem. O ușoară început, sigur, și... Da, o aterizare perfectă. La fel de bine executat. Cine ar fi crezut? Între 3 pe podium. Antrenorii se plimbau în jurul podiumului cu operatorii de televiziune după ei. Ar trebui să vedeți scena de undeva de sus, este incredibil. Un moment unic. Peste ani, aceste victorii vor deveni legende. Să fim sănătoși și să le povestim copiilor și nepoților noștri care există sau care vor veni, copii care sperăm să iubească gimnastica și sportul la fel ca aceste minunate fete. Eu zic că da, de vreme ce spuneai și tu mai devreme, că deja s-a schimbat regulamentul și atunci, chiar dacă o țară ar avea 3 gimnaste foarte bune în individual compus, finala nu permite decât 2 să concureze, 2 dintre ele să concureze. Ce am trăit acolo, probabil că abia acum reușesc să conștientizez și mă bucur așa cum nu am făcut-o atunci. Poate că doar antrenorii noștri înțelegeau performanța pe care noi am obținut-o.
trăiesc, cum să spun, la intensitate maximă și când revăd aceste momente. Le-am mulțumit și atunci colegilor mele, Mariei și Simonei, le mulțumesc și astăzi. A fost un moment extraordinar de frumos. Cred că tot ce s-a întâmplat apoi, mă rog, pentru mine chiar nu mai contează în momentul ăsta. Știu și cum am concurat, știu și ce mi s-a întâmplat acolo. Sunt mândră și mulțumită pentru toată evoluția mea de acolo.